Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Vom încerca în cadrul întâlnirii de astăzi să înțelegem dacă timpul este sau nu un factor de constrângere a libertății noastre. M-am întrebat de multe ori dacă timpul ne fură libertatea, dacă există cu adevărat un zid al timpului sau dacă timpul este doar o iluzie a minții noastre. Pentru fiecare dintre noi, prezentul pare presărat cu obstacole și capcane, cu ziduri ce încearcă să ne limiteze sfera de acțiune. Prin pustia lumii, clipele ne călăuzesc spre un viitor necunoscut, plin de surprize. Fiecare înțelege timpul în felul său. Copilul percepe timpul abia după ce învață să-și numere clipele trecerii. Filozoful vorbește de ziduri ridicate de timp. Unora li se face lehamite când aud de robia timpului trecător. Mulți trăiesc de azi pe mâine, ignorând învățăturile trecutului, iar alții trăiesc cu pasiune prezentul și spun asemenea regelui Ludovic al XV-lea: după mine potopul. Izgonit din sfera eternității, omul a fost nevoit să experimenteze realitatea fenomenală trecătoare care se termină tragic în mormânt, prin moartea fizică. Confruntat cu o experiență dură în realitatea materială, omul a inventat timpul, dar și diverse instrumente de măsurare a trecerii sale. Un prieten mi-a spus că s-ar putea simți ca un om rătăcit dacă nu ar avea un ceas care să-i comunice ora din când în când. Nepoata mea, Giulia, de profesie polițistă și studentă la facultate de drept, îmi spunea într-o zi că este într-o permanentă criză de timp. Adevărul este că măsurarea timpului este o necesitate pentru a înțelege și controla realitatea, pentru ca să fim mult mai bine organizați și riguroși în planificarea și înfăptuirea proiectelor noastre. Se pare că spiritul omului n-ar fi capabil să înțeleagă realitatea materială exterioară lui dacă nu ar ordona datele percepute prin simțuri în funcție de repere convenționale, stabilite în timp și spațiu. Dacă e așa cum spui, ar trebui să privesc la timp ca la un prieten, nu ca la un dușman, nu-i așa, bunicule? M-a întrebat nepoata mea, Giulia Riana. Timpul nu este dușmanul omului, draga mea, pentru că nu e cauza limitării existenței sale, ci doar pune în evidență limitele ființei umane în raport cu eternitatea. Filozoful grec Aristotel considera că există un timp etern în care acel înainte de creație poate avea un sens dacă gândim eternitatea ca pe o realitate fără început și fără sfârșit. Interesantă ideea timpului etern. Cred că acest timp ar trebui să fie lipsit de limitele unor ziduri de început și sfârșit, căci pornește de la devenirea fără început și fără sfârșit a tuturor lucrurilor, de la faptul că eternitatea nu este temporală, deci nu poate fi măsurată cu unitățile de măsură ale timpului inventat de noi. Eu nu pot gândi eternitatea fără divinitate, așa că timpul etern, fără început și fără sfârșit, este expresia eternității existente în sine și prin sine. Din această perspectivă nu este întâmplător că cel etern spune: eu sunt cel ce sunt. Pentru mulți oameni, existența de o clipă devine o stare de penitență față de realitatea materială. Clipa vieții noastre
poate însemna zeci de ani de robie datorită îngrijorărilor, încercărilor, constrângerilor și neputințelor pe care nu știm sau nu suntem capabili să le gestionăm pentru a avea un spirit liber, pentru a avea pace, bucurie lăuntrică, dar și relații armonioase cu semenii și cu divinitatea. Dacă nu avem credință și nădejde în promisiunile lui Dumnezeu pentru viața aceasta și pentru veșnicii, suntem tentați să privim cu îngrijorare, uneori cu teamă spre prezentul și viitorul nostru, spre viitorul nostru și al familiei și chiar al omenirii. Dar în acest mod ajungem încarcerați în închisoarea timpului istoric, inventat de către noi, iar locul de penitență nu are ferestră spre cer. Dragii mei, omul liber în Hristos are un spirit liber față de păcat, față de vicii și tentațiile lumii materiale, iar libertatea spiritului față de nocivitatea influențelor exterioare și ale firii noastre pământești conduce la adevărata împlinire a personalității individului prin trăirea cu bucurie a valorilor morale elevate. Libertatea de la Dumnezeu este profundă, fără limite, pentru că Cel care ne-a creat ne permite să luptăm chiar și împotriva Lui. Avem libertate deplină să trăim sau să nu trăim valorile divine, să credem sau nu în promisiunile lui Dumnezeu pentru veșnicii și pentru viața aceasta. Dar trebuie să fim gata să suportăm consecințele deciziilor pe care le luăm în această privință. Ne pierdem libertatea nu din cauza lui Dumnezeu, nu din cauza timpului, ci din cauza deciziilor noastre greșite. Timpul se scurge implacabil și iată că pune limite întâlnirii noastre de astăzi. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vom discuta despre gestionarea timpului și despre modul cum putem opri scurgerea lui implacabilă, despre modul cum putem evada dincolo în timpul etern, într-o altfel de libertate. Mulțumesc, dragii mei, pentru atenția acordată.